Bate-i, tată, bate-i. Țipă la ei. Țipă la ei. Salvă 34. Așa, țipă. Stați cu mine, mă. Țipă la ei. Țipă la ei, țipă tare. Aaaa! Țipă. Ceartă. Așa, tată, așa. Țipă la ei. Țipă tare. Stați cu minți, mă. Zi, Cristiano, stai cu minte. Zi, Ada, stai cu minte. Țipă la Adam acum, țipă la Adam.